Vedem o regăsim la un episod. Nu va fi foarte lung acest episod. Cred că ați văzut deja din titlu. Astăzi vă voi învăța cum să faceți un fake Chrome. Nu e Chrome mural, dar arată binișor și asta, da. Bine, nu-i reflexia ca ăla de pe Game Guardian, da. Dacă vreți să știți, da. Stai că am dat prea departe. Mai întâi vă duceți la stickerul acesta. Unde ești? Băi, ai plecat. Acesta. Care este aproape de steluță și de aia. Ok. Vedeți cum se vede? E așa. E un fake Chrome și o lungiți, o faceți mare și după aia alegeți o culoare. Se vede foarte intens și de frumos. Și după aia apucați voi de treabă, faceți aici cum vreți, combinați culori toată ziua, să vă iasă cea mai faină mașină. Desigur, cum o să reușiți, că eu nu mă chinui foarte tare, dar când încerc mai ies câteodată. Da, putem face aici frumos, după aia aici să facem așa. Acum nu știi, doar un mic tutorial să vă învățați cum să faceți. Nu să fac eu mașina asta acum cu toată fake Chrome, dar dacă vă întrebați sau dacă vreați să faceți vreodată un fel de Chrome, uitați aici veți găsi metoda. Nu e foarte grea, dar e greu să te decizi la culori, că e foarte frumos aici. Așa, mamă, ce frumos. Da. Acum depinde cum vă place vouă, nu trebuie. Mie îmi place, dar acum cum vă trece vouă prin cap, cum vă place vouă, nu zic eu ce să alegeți, da? Eu zic că arată binișor. Așa. Wow. Facem și un portocaliu. Bine. Oricum, ăsta a fost un prototip de fake Chrome. Sper că v-a plăcut episodul, dați like. A fost de folos, ziceți comentarii. Pa, pa!